Regiunea relativ calmă a spațiului pe care o ocupăm azi în sistemul solar ascunde un trecut violent și înflăcărat și un viitor care ne dă fiori. În acest clip vom explora istoria geologică și naturală a Pământului, începând cu primele milioane de ani ai existenței planetei noastre, trecând prin impactul cu asteroizii și extințiile în masă și terminând cu posibilul viitor geologic al Pământului. Pentru a înțelege cu adevărat magnitudinea schimbărilor prin care a trecut planeta noastră, trebuie să parcurgem o viteză pe scări temporale imense, făcând o pauză la momentele importante. Precambrianul. Prima perioadă a istoriei Pământului, numită Precambrian, a început când planeta s-a format acum 4,6 miliarde de ani și s-a încheiat acum 570 de milioane de ani. În această etapă, suprafața era predominant fierbinte și aburită, iar scoarța Pământului, încă proaspăt formată, începuse să se răcească treptat. Scoarța era alcătuită în mare parte din roci vulcanice, dar și din sedimente aduse de eroziune de pe suprafața neregulată a planetei. Ceea ce a rămas în urma acelei perioade sunt bucăți de teren puternic modelate și metamorfozate geologic numite cratoni, ce formează baza continentelor noastre actuale. Era precambriană a fost împărțită în trei perioade principale, de la cea mai îndepărtată la cea mai recentă. Hadeanul, care s-a întins de acum 4,6 până acum 3,9 miliarde de ani. Arheanul, desfășurat între acum 3,9 și 2,5 miliarde de ani, și Proterozoicul, care s-a încheiat acum 570 de milioane de ani, marcând sfârșitul erei precambriane. Hadeanul rămâne misterios din cauza lipsei de roci din această perioadă și a deformărilor intense ale celor existente. Arheanul a fost dominat de formarea crustei, apariția centurilor vulcanice, arcurilor și a bazinelor sedimentare extinse, posibil legate de activitatea tectonică a plăcilor. În acest interval, rocile marine, precum chertul, conțin fosile de alge microscopice și bacterii. În fine, Proterozoicul este notabil pentru ruperile extinse ale scoarței continentale și depunerea masivă de roci vulcanice și sedimentare în aceste zone. În mările cu adâncime redusă ale Proterozoicului s-au acumulat cantități semnificative de minerale de fier, indicând prezența oxigenului în mediul acvatic produs cel mai probabil prin fotosinteza formelor primitive de viață. Fosilele păstrate din această perioadă includ structuri stratificate numite stromatolite, specii microscopice și urme ale unor organisme similare viermilor. Era paleozoică. Geologii cred că era paleozoică marchează începutul vieții datorită abundenței bruște a organismelor complexe cu părți dure în înregistrările fosile. Aceste organisme includeau trilobiți și animale cu cochilie, numite cefalopode, iar viața era limitată la cea acvatică și includea graptolite, brachiopode, briozoare și moluște. O singură masă continentală sudică era formată din ceea ce e azi America de Sud, Africa, India, Antarctica și Australia. În emisfera nordică, masele de uscat, ce reprezentau America de Nord, Siberia, Europa de Nord, Asia de Vest și China, nu se alăturaseră încă masei terestre sudice. America de Nord, în special, era în esență o câmpie care era periodic inundată de ocean, formând depozite extinse de gresie, calcar și recife de barieră. La sfârșitul Paleozoicului, toate continentele s-au unit pentru a forma Pangea. Această formare a dus la condiții meteo sezoniere extreme și la una din cele mai mari perioade de extinție din istoria Pământului, până la 75% din speciile de amfibieni și 80% din speciile marine au dispărut. Această perioadă a fost marcată de asemenea de dezvoltarea rapidă a plantelor terestre, a pădurilor de copaci scunzi, a rechinilor și a peștilor oșoși. Perioada devoniană, cea de-a patra perioadă din era paleozoică, e cunoscută ca epoca peștilor. De asemenea, tot acum amfibienii care respiră aer au început să se mute din ocean pe uscat. Marile mlaștini tropicale domineau o mare parte din peisaj. Era mezozoică. A avut loc în urmă cu 245 milioane de ani în urmă până la 66 milioane de ani în urmă. Registrul fosilelor din această eră e dominată de o multitudine de specii de dinozauri. Depozitele sedimentare obișnuite sunt gresiile și noroaiele roșii. Zonele joase au fost frecvent inundate de un proces de înaintare a apelor marine peste o porțiune de uscat cunoscut sub numele de transgresiune. Condițiile tropicale au dus la apariția unor mlaștini extinse care au devenit mai târziu straturi de cărbune. La jumătatea mezozoicului, Pangea s-a divizat în nordul, cunoscut sub numele de Laurasia, și sudul, denumit Gondwana. De asemenea, activitatea vulcanică a format lanțurile muntoase din vestul Americii de Nord și din Europa de Vest de azi. În era mezozoică, au apărut noi copaci, cum ar fi coniferele.
Tot acum, reptilele au început să-și depună ouăle pe uscați. Printre speciile de dinozauri se numărau mâncători de carne, erbivori, reptile naripate și reptile marine. Mamiferele abia începeau să apară în această perioadă. Sfârșitul Mezozoicului este marcat de mai multe extinții, mas în special a dinozaurilor. Printre speciile supraviețuitoare se numără broaștele țestoase, șerpi, crocodilii și diverse șopârle. Era Cenozoică. Denumită și epoca vieții recente sau epoca mamiferelor, cuprinde ultimele 66 milioane de ani din istoria Pământului. În această perioadă, formele de viață au continuat să devină mai complexe. Cenozoicul oferă cea mai detaliată înregistrare geologică din toate timpurile, datorită caracterului său relativ recent. În timpul acestei ere, continentele au fost complet separate. Activitatea tectonică a plăcilor a declanșat numeroase fenomene orogenetice și vulcanice în toată planeta, care au dus la formarea altor lanțuri muntoase și la erupții masive de lavă. În registrele fosile se găsesc dovezi ale diverselor tipuri de mamifere, plante cu flori, ierburi și organisme microscopice numite foraminifere. Noi specii de păsări și mamifere au evoluat pentru a se adapta la noile medii de viață. În plus, în această eră au apărut și predecesorii umani. În ultima parte a epocii au avut loc extinții masive, afectând mamuții, mastodonți, leneși și gigantici cămilele. De asemenea, pe parcursul ultimilor 20.000 de ani au avut loc mai multe perioade glaciare, ceea ce a contribuit la modelarea peisajelor actuale. Viitorul geologic al Pământului. Trecutul Pământului a reprezentat o poveste interesantă până acum, nu-i așa? E bine, mai interesantă e evoluția viitoare a planetei noastre, pe care o vom analiza în cele ce urmează. Predicțiile sunt evident bazate pe modele științifice și s-ar putea să nu fie în totalitate corecte, însă ele ne oferă o idee despre viitorul pe termen extrem de lung al planetei noastre. În primul rând, este de menționat că pe intervale de timp de sute de milioane de ani, evenimentele astronomice aleatorii reprezintă un risc global pentru biosferă, iar acestea pot duce la extinții în masă. Printre acestea se numără efectele unei comete sau ale unui asteroid și posibilitatea unei explozii stelare masive numită supernovă, în raza de 100 de ani lumina Soarelui. De asemenea, ca parte a ciclului actual al supercontinentelor, tectonica plăcilor va duce probabil la apariția unui supercontinent peste 250 sau 350 milioane de ani. În plus, în următorii 1,5 miliarde de ani, înclinarea axială a Pământului ar putea începe să sufere variații haotice, cu modificările înclinației axiale de până la 90 de grade. Pe de altă parte, strălucirea Soarelui va crește continuu, ceea ce va duce la radiații solare ce vor ajunge pe Pământ. Acest lucru va afecta ciclul carbonat-silicat ca urmare a ratei ridicate de alterarea mineralelor de silicat, ceea ce va duce la o scădere a nivelului de dioxid de carbon din atmosferă. Peste 600 de milioane de ani, nivelurile de dioxid de carbon vor scădea sub nivelul necesar pentru a menține fotosinteza de fixare a carbonului C3 folosită de copaci. Unele plante folosesc metoda de fixare a carbonului C4, ceea ce le permite să reducă concentrațiile de dioxid de carbon necesare. Cu toate astea, tendința pe termen lung este ca viața vegetală să moară complet. Dispariția plantelor va însemna dispariția aproape întregii vieți animale și implicit umane, deoarece plantele reprezintă baza lanțului trofic de pe Pământ. În plus, peste un miliard de ani, luminozitatea solară va fi cu 10% mai mare decât în prezent. Asta va face din atmosferă o seră umedă, ceea ce va duce la evaporarea oceanelor. Ca o posibilă consecință, tectonica plăcilor va fi eliminată și odată cu ea întregul ciclu al carbonului. După acest eveniment, în 2-3 miliarde de ani, dinamul magnetic al planetei ar putea lua sfârșit, ceea ce ar putea duce la descompunerea magnetosferei și la pierderea rapidă a substanțelor volatile din atmosfera externă. Peste 4 miliarde de ani, o creștere a temperaturii de la suprafața Pământului va crea un efect de seră fugitiv, provocând suficientă căldură pentru a topi suprafața. Până atunci, toate formele de viață de pe Pământ vor fi dispărut. Cea mai probabilă soartă a planetei este aceea de a fi absorbită de Soare peste 7,5 miliarde de ani, deoarece steaua ar intra atunci în faza de gigantă roșie și s-ar extinde dincolo de orbita actuală a planetei. Pentru că acest video a fost unul complex și intrigant, se impune, înainte de a încheia, să facem o recapitulare a celor discutate. Astfel ca o concluzie, după cum am văzut, spațiul relativ liniștit pe care îl ocupăm în prezent în cadrul sistemului solar ascunde o istorie tumultoasă și un viitor fascinant, dar înfricoșător. În acest video am explorat și detaliat evoluția geologică și naturală a Pământului de-a lungul erelor sale, începând cu formarea sa acum aproximativ 4,6 miliarde de ani în urmă, în perioada precambriană, când suprafața fierbinte și aburită s-a răcit treptat, formând baza continentelor actuale, până la apariția complexă a vieții în era paleozoică, dominată de dinozauri în era mezozoică, și evoluția continuă a formelor de viață, inclusiv omul,
în era cenozoică. Dar în timp ce trecutul Pământului a fost plin de schimbări dramatice și evenimente majore, viitorul său prezintă la rândul său provocări impresionante. Riscuri imprevizibile, precum impactul cosmic sau explozia stelară, rămân amenințări pentru biosferă, iar mișcarea tectonică a plăcilor va conduce probabil la formarea unui viitor supercontinent similar cu ceea ce a fost Pangea. Strălucirea crescând a soarelui și schimbările climatice asociate vor afecta de asemenea semnificativ viața vegetală și animală, iar în cele din urmă planeta noastră se va confrunta cu dispariția sa în timpul etapelor terminale ale evoluției stelei noastre, Soarele. Aceste perspective spectaculoase ne aduc aminte că Pământul e un loc special și că trebuie să gestionăm cu grijă resursele și mediul pentru a asigura un viitor sustenabil pentru toate formele de viață. Acesta a fost episodul nostru. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați la Ce s-ar întâmpla dacă pentru mai multe videoclipuri interesante. O zi superbă vă doresc!